Să știi să dai, să poți să ceri, să înveți din ce ai greșit ieri, să te ridici de ai căzut, să nu renunți de te-a durut, să ierți, dar totuși să ții minte, să-ți fie spre învățăminte, să crezi în tine, chiar de toți te vor opri spunând, nu poți. Să nu te oprești din a învăța, să ai o carte în dreapta ta, să nu privești vârsta în acte, să-i dai și inimii dreptate. Să fii și bun